Dacă sunteți fii ai satului sau sunteți pur și simplu trecători prin această comună, vă invităm cu drag în comuna noastră să gustați din bucatele alese tradiționale, din produse proaspete sau să vă găsiți liniștea care nu o veți găsi în mijlocul orașului și să vă odihniți sufletul și mintea și cu siguranță vă veți mai întoarce în comuna noastră. Ne aflăm la Gara Șoldana, una dintre clădirile monumentale din comuna noastră, dată în folosință la sfârșitul secolului al XIX-lea. Linia Iași-Dorhoi, pe care se află această gară, a fost construită între anii 1891 și 1896 și dată în folosință la 1 august 1896. La fel ca și alte gări impresionante de pe acest traseu, Gara Șoldana a fost construită de concesiunea inginerului Ioan Cantacuzino, după studiile și proiectele elaborate sub conducerea inginerului Elie Radu. La această clădire s-a folosit cărămidă de ciurea, cunoscută pentru calitățile ei și lăsată aparentă, dă o noblețe și o vigoare clădirii acestea. Tot aici, lângă Gara Șoldana, se află și Baza Șoldana, rezervă de stat până în 2001. Aici se adunau cereale precum grâul, ovăzul, porumbul, soia și trimise peste tot în țară. Bine ați venit în cadrul mănăstirii ansamblului Șoldana din comuna Andrieșeni. Eu mă numesc Părintele Protosinghel Nectarie Voroneanu, stareț al acestei sfinte mănăstiri, care datează mănăstirea tocmai din 1828, după alte surse 1850, care deservea satul acesta, Șoldana, pentru că în acele timpuri număra un efectiv de vreo 78 de familii acest sat. Aici, la mănăstirea noastră, este o liniște permanentă, să spunem. Așa îmi spun credincioșii care vin la mănăstiri, la sfârșitul mănăstirii și părinte, când venim aici pe meleagul acest, pe delusul ăsta, zice, parcă ne se iau toate grijile lumești din suflet, din mintea noastră și rămânem degajați de toate lucrurile care până atunci ne luptau, ne frământau. E bine, când ajungem aici, stăm la slujbă, ascultăm cuvântul de folos, după aceea stăm și la masă, pentru că noi de mulți ani dăm câte o masă caldă fiecare duminică la toți credincioșii care vin la Sfânta Biserică, deci după slujbă, este invitat tot creștinul care stă la biserică și care este în curte să mănânce o mâncare călugărească și prin aceasta încălzim cu darul Dumnezeu și sufletele oameni cu rugăciune care se fac, dar și prin masa agapă, care este masa dragostei, care iată că are rădăcini în prima epocă creștină, când Sfinții apostoli săvârșeau Sfintele Sfânt, după care toată obștia creștinească stăteau la masă și se bucurau, aveau comuniune și dialog între toți și se puneau la cale fel de lucruri frumoase în promovarea dreptei credinței.
care aveți drum prin zona aceasta sau puteți să vă faceți drum, că este și frumos și liniște, vă invităm cu drag la această Sfântă Mănăstire. Pace, liniște, sănătate și în ultimă iertare de păcate și în ultima instanță mântuirea sufletului noastre așa de mult dorită de noi creștinii. Ne aflăm în biserica satului Iepureni, cu hramul Sfântul Ierarh Nicolae. Sunt preot paroh Mancaș Mihai Ovidiu și păstoresc această comunitate, formată în prezent numai din 25 de familii. Biserica datează de la anul 1750, potrivit sinodiconului de la 1875, dar din tradiția locală reiese că Sfânta Masă este de pe timpul urmașilor lui Ștefan cel Mare, a răzeșilor împroprietăriți după războaie. Dacă doriți să vizitați o biserică ce vă amintește de copilărie și de ținutul bunicilor, vă așteptăm cu drag în satul Iepureni din comuna Andreșeni. Margareta Crețu, sunt din comuna Andrișeni, județul Iași. Am 73 de ani. Aici avem prosoabii țesute acum 40-50 de ani, cred că. Am țesute de mult, așa. Și covertura tot de mine țesută, tot acum mulți ani. Aici stă în 26 de foi. Aici stă în 7 foi. Și bine înturnați. Eu leacă de muncă la dânsele, dar s-a făcut. Eu am făcut foarte multe prosoape, că am măritat fetele și am dat prosoape și la nuntă. Aiese le-am făcut pentru mine, pentru ultimul drum. Le-am păstrat. Și aiesea sunt prosoape făcute pentru un scasnic, în bucătărie. Vă invit să vedeți estrea făcută de mine. Avem plapumi făcute de mine, am trei plapumi, am coverturi diferite culori, diferite modele. Am covoare țesute cu mâna mea, am așternuturi. Mergem în casa, în camera copiilor și vă prezint lucrurile care sunt în casă. Aici avem o carpetă cusută în chilim, tot de mine. Avem carpetă făcută în crușiț și acolo și părțile eslante. Pernile sunt brodate tot în casă. Aici la icoană avem o perne croșetată, tot de mine croșetată cu mulți ani în urmă. O față de masă mică, tot cusută în crușiț. Și aici avem o față de masă mare și una mică, tot cusută în crușiț. Și tot de mine sunt făcute. Aici am croșetate care luz pe sobă. Tot de mâna mea sunt făcute. Tineretul care a plecat în alte țări ar trebui să vie înapoi, să păstreze și au bunișii și au străbunișii. Să nu se străineze lucrurile, casele care rămân, să fie reparate casele bătrânilor,
și se întoarcă înapoi în țara noastră, când în țara noastră e frumos. Dacă tot ați ajuns în comuna noastră, vă servesc un coșuleț cu mere, cu fructe din grădina noastră. Vă dorim poftă bună! Mă numesc Sturza Dumitru, sunt din comuna Andreșeni, județul Iași, localitatea Andreșeni. Pentru mine stupăritul este un hobby. Mă ocup de câțiva ani buni. Sunt bucuros să vă prezint locația aceasta. Este la poala unei păduri din dealul Hârtop. Pe zona aici există o floră spontană destul de bogată. Salcâmul predomină. Mierea de salcâm este una dintre cele mai bune și mai căutate. Eu încerc să-i înțeleg, să-i ajut și să mă folosesc de produsele lor. Vă invit să vă uitați în stupina mea. Spun apicultorii mai învățați că fumul are următorul efect. Și atunci când o simte fumul, ea se duce și își încarcă gura cu miere și stomacul și nu mai poate să se curbeze și să înțepe. Pe raza comunei Andreșeni sunt mulți practicanți ai albinăritului. Sunt familii cu tradiții, din familia Niculescu, Ionescu, Puiu din Drăgănești. De obicei, la sfârșitul lunii mai, în duminica, ultima duminică din luna mai, la noi se sărbătorește Ziua Salcâmului. La Ziua Salcâmului se fac prezentări de produse locale, cozonacul local de Andreșeni, miere de Andreșeni de salcăm în special. Atunci vin fiii satului să se găsească rădăcinile și să-și petreacă câteva ori plăcute împreună cu prieteni, cu familie, cu toți cei dragi. Vă așteptăm și pe dumneavoastră în malurile Jijii, în zona comunei Andreșeni, să degustați miere de Andreșeni, care este o miere naturală și nefalsificată, și alte produse locale care sunt produc din stupul de albine. Vă mulțumesc! Bine ați venit în parohia noastră, parohia Sfântului Ierarh Nicolae Andreșeni, din Protopiatul Iași 1, Metropolia Moldovei și Bucovinei. Cu darul Dumnezeu de aproape 13 ani, ne-am sădurit să ridicăm o nouă biserică și veți vedea deja zidurile înălțate, și să dăim să vă aducem la o frumusețe, așa cum și dorește Sfântul Ierarh Nicolae, cu care i-am și promis-o, să facem o mini-catedrală. Este un sat, cum vă spuneam, care îi place frumosul.
la noi, dacă ați venit în luna mai, satul acesta este ca o mireasă. Sunt mulți salcâmi în acest sat. În fiecare an, ultima duminică din luna mai, ne facem această sărbătoare, ziua salcâmului. Și facem întâi liturghie dimineața, iar după liturghie facem un festival al cozonacului. Gospodinile aduc cozonac. Anul ăsta au zis și ouă roșii, că era încă perioada pascală. Sate de deal, cu uliți multe, vara în colb, tona noroi, ce n-aș da ca altădată să mă întorc din nou la voi. Iată că venim la tine, însetați că ți-am dus dorul și cătăm un strop de rouă cu încaltă apa izorul. Cine oare acum păsul poate să ne mai asculte? Ne primești de nou la tine, sade de deal cu uliți multe, sade de deal cu uliți multe.